Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, dezvoltat de Carrefour România. Acest episod este unul cu adevărat special și poate diferit față de episoadele cu care v-am obișnuit până acum și încep prin a vă spune cum am ajuns la tema pe care o vom dezvolta în acest episod alături de invitatul meu. La ultima ediție a festivalului RoWine, alături de partenerii festivalului Reciclador, discutând cu ei, întrebându-i care sunt noutățile în industrie, cu ce se ocupă în ultima perioadă, în mod deosebit, și-au atins subiectul SGR, dar cu oarecare greutate din foarte multe puncte de vedere, greutate în sensul că chiar a dat și dă multă bătaie de cap producătorilor de vin din România și am zis numai bine că putem realiza un podcast astfel încât să răspundem la cât mai multe întrebări, curiozități și nevoi. Și nu puteam avea un invitat mai potrivit și mai bun astăzi alături de mine decât Marius Brânzea. Marius, bine ai venit! Bună, Mirela, bine te-am găsit! Pentru cei care nu-l cunosc pe Marius, cu siguranță mulți dintre producătorii de vinuri din România îl cunosc sau mulți care lucrează cu Reciclador România îl cunosc. Îmi doresc să vă citesc câteva descrieri pentru a vă solicita și mai mult atenția la următoarele minute, astfel încât dacă nu am fost până acum suficient de atenți, așa cum spunea Marius înainte să începem acest episod, cred că acum este momentul. Marius Brânzea este specializat în sustenabilitate și economie circulară la Universitatea din Cambridge, în elaborarea strategiilor competitive la INSEAD, Franța, și în inovarea modelelor de afaceri în Elveția. Are o experiență managerială de peste 27 de ani în diverse poziții, atât în România cât și în străinătate, iar în ultimii 17 ani a fost implicat în mod constant la nivel național și internațional în proiecte legate de sustenabilitate și economie circulară, răspunderea extinsă a producătorilor și sisteme de garanție returnare pentru ambalaje de unică folosință. Printre proiectele de consultanță în care a fost implicat, aș menționa consultanță strategică pentru organizații de răspundere extinsă a producătorilor din România, Germania, Italia, Bulgaria, dar și pentru companii naționale și multinaționale din diferite sectoare de activitate. Proiectarea strategiei pentru ambalaje pentru unul dintre cele mai mari lanțuri de magazine din lume și, nu în ultimul rând, implicarea în elaborarea unor studii de fezabilitate privind introducerea sistemelor de garanție, returnare în România și în Italia. În activitatea sa internațională activează la ora actuală ca membru permanent în cadrul grupului de lucru pe probleme juridice ale Asociației Internaționale a Deșeurilor Solide, Rotterdam, și în Prevent Waste Alliance, la Bonn. Și nu în ultimul rând, Marius Brânzea este și director strategie Reciclador. Marius! Wow, ce introducere! Am văzut, când citeam, am văzut toată activitatea profesională prin fața ochilor așa și mă gândeam felicitări să facă un om într-o viață. Da. Felicitări, și mă bucur tare mult că te avem în România. Mulțumesc foarte mult! Sunt onorat să mă aflu și astăzi aici și sper că să aduc puțină claritate a problemelor extrem de complexe pe care le ridică un asemenea model economic, cum este sistemul de garanție returnare pentru ambalaje primare nereutilizabile. Deja parțial ai răspuns la prima întrebare, ce înseamnă SGR-ul. Depinde pe cine întrebi. Ok, să punem din punct de vedere al consumatorului. Consumatorul se va afla în situația în care pentru aceste ambalaje de tip sticlă, plastic, PET,
și doze de aluminiu, se vor duce la magazin, vor cumpăra un produs care va avea un preț al produsului și a taxat o garanție depozit în cuantum de 50 de bani. Cetățeanul plătește și produsul și garanția și după aceea el, dacă vrea să-și recupereze garanția, trebuie să se întoarcă înapoi la magazin, la orice magazin, să aducă produsul gol, să-l predea peste teșghea la o colectoare manuală sau prin automatele acelea de recuperare, aceste numite reverse vending machine, automate de colectare, și el își recuperează atunci garanția depozit pe care a plătit-o la cumpărarea produsului. Dar cum va impacta industria? Aici urmează, lucrurile sunt extrem de complicate, este un model economic, un model macroeconomic extrem de complex și de foarte multe ori contraintuitiv. Cum va impacta? În general, industria se gândește la aspecte de natură, de costuri, în primul rând. După aceea urmează aspectele de natură logistică, de marketare. Haideți să împărțim costurile. Sunt niște costuri directe și niște costuri ascunse. Haideți să începem cu costurile directe, ca să explicăm costurile directe, pentru că văd așa, toată lumea este expertă astăzi în SGR. Este marota sustenabilității, este the most sexiest topic in Romania today, ca să zic așa. Bun, în primul rând, pentru a înțelege evoluția costurilor, trebuie să înțelegem din construcția economică a modelului garanție-returnare. În primul rând, are costurile lui de infrastructură, costurile plătite de magazine, mă refer la automatele de colectare, costurile de logistică, stațiile de sortare pe care le plătește Returol, costurile de administrare ca orice companie și costurile care includ costuri de comunicare, de IT și implicit și costurile de transport. Astea sunt costurile. Veniturile sistemului însă sunt următoarele. Veniturile pentru banii pe care cetățenii nu și-i-au recuperat, garanția nerecuperată, veniturile din vânzarea materialului colectat, pentru că materialul este în proprietatea Returo, și veniturile plătite de producători prin acel arhicunoscut tarif de administrare. Bun, se spune în business că nu e important costul sau prețul de astăzi. Este important să știi unde va fi costul sau prețul de peste 2-3 ani. Și atunci pot explica foarte simplu. În primii ani de funcționare, cea mai mare contribuție financiară, avem un obiectiv de returnare de 65% în 2024, consumatorul contribuie la sistem cu 35%, ori 7 miliarde de unități, ori 50 de bani, cu 1,2 miliarde de lei finanțează sistemul în anul următor. Și vine și producătorul care plătește și el. Cu cât rata de returnare crește, cu atât contribuția consumatorului scade și cresc costurile producătorilor. Adică, dacă intrați pe site-ul Circulador, noi avem aici o propunere de tarife din hotărârea de guvern. Am fost foarte surprinși să constatăm că nimeni nu întreabă care vor fi costurile și când au întrebat, au fost oarecum șocați. Am propunerea de costuri, dar puteți face o simulare pe site-ul circulador.ro. Este acolo un simulator tarif de administrare. Dacă vorbim de industria vinului, da? Vorbim de sticlă. Costurile cu SGR anul următor vor fi oarecum similare cu costurile pe care le plătesc pentru OIREP pentru aceeași atingere de ținte. Însă, ele vor crește exponențial și în 2025 și în 2026 când cresc ratele de returnare. Nu se ating ratele de returnare, vom vorbi de penalități. Dar acum suntem doar la costuri. Bun, astea sunt costurile de administrare pe care orice producător le înțelege. Să trecem la costurile ascunse. Și vorbim aici. Costurile cu reetichetare, costurile cu managementul stocurilor, costurile informatice, trebuie regândite sistemele informatice. De ce? Pentru că trebuie să ai o evidență distinctă a ambalajelor tip SGR și a ambalajelor secundare terțiare care se duc în OIREP-uri, în contractele cu OIREP-urile în continuare. Ce înseamnă asta? Că am niște costuri și cu resursa umană. Am costuri cu resursa umană. De asta noi avem și această firmă de consultanță Circulador, pentru că avem o cerere foarte mare de a externaliza către noi partea aceasta de management al datelor în relația cu Returo, în relația cu OIREP-urile, se vor confrunta cu un necesar suplimentar de resursă umană, adică costuri cunoscute, costurile directe, tarife de administrare sau pentru neatingerea țintelor penalități, și costurile ascunse care sunt... Marius, de cât timp se discută de SGR în România? Industria, driverul SGR-ului în România, de fapt în toate statele din Europa, a fost dificultatea reală de neatingerea țintelor de reciclare în 2030 pentru ambalajul tip PET. Deci asta este un lucru arhicunoscut. În contextul infrastructurii pe care o avem la nivel național,
Nu se puteau face țintele fer și corect pentru PET și poate și pentru aluminiu. În toate statele care au implementat sisteme garanție-returnare, driverul a fost recuperarea ambalajelor de tip plastic de acest PET. Se discută, cred că prima discuție a avut la nivelul industriei cu asociațiile în 21 decembrie 2018. În ianuarie 2019, industria ia în serios, foarte serios, asociațiile berarilor, producătorilor de apă, de sucuri, iau în serios, foarte serios problema, antamează consultanți, am fost și eu printre acei consultanți implicați în elaborarea studiului de fezabilitate, s-au terminat studiile de fezabilitate. În 3 decembrie 2019 s-a ajuns la un consens din punct de vedere al fezabilității sistemului. Deci se discută despre SGR de 5 ani de zile. Dar să știți că asta este până la implementare, de la punctul T0 până la implementare, de obicei, în toate statele care au implementat asemenea modele, durează 5-6 ani. Da? Cu cât țara este mai mare, problemele sunt mai complexe și atunci durează 5-6 ani. De la idee până la implementare durează 5-6 ani. În alte state durează și mai mult, exemplu Scoției, care s-a amânat încă 2 ani, deci probabil 7 ani. Nu este un model macroeconomic pe care poți să-l implementezi peste noapte. Trebuie să construiești infrastructură de la zero, trebuie să ai o întreagă gândire, e mult mai complicat. Există suport financiar din partea statului pentru implementarea SGR-ului în România? S-a creat așa o falsă impresie că dacă statul este în acționariatul Returo cu 20%, statul va ajuta, statul nu va finanța cu absolut nimic Returo, sub absolut nicio formă. Nici nu va exista un suport din partea statului. Probabil că statul în Returo își va exercita mai mult rolul de supraveghetor al acestei activități. Dar nu va exista niciun suport, răspundându-ți la întrebare. Dacă nu există suport, penalitățile cum vor fi? Vor exista? Există pentru neatingerea țintelor. Îmi scapă actul normativ, propunere de act normativ. Neatingerea țintelor se va penaliza cu 1 leu pentru ambalajul nereturnat de sticlă și PET și 50 de bani. Este o propunere, îmi scapă denumirea propunere și când a fost elaborată, dar există penalități și sunt foarte, foarte mari. Cine le va plăti? În mod evident, producătorii. Da. Și indirect consumatorii, aș îndrăzni să zic. Pentru sigur, că absolut, sigur. Impactul asupra producătorilor se va reflecta asupra consumatorilor. Sigur. Care este ultima zi în care se pot pune pe piață spre vânzare sticle ce nu conțin eticheta care să intre sub egida SGR? Și totodată ce se întâmplă dacă în decurs de un an, respectiv până la 31 decembrie 2024, nu au fost vândute din piață sticlele fără eticheta SGR, dar produse înainte de 30 noiembrie 2023. Bun, haideți să... Am constatat și cred că am spus la un moment dat la o conferință recentă, au fost niște webinari organizate de Returo și chiar și acolo niște scăpări și niște confuzii absolut șocante. Nu vorbim de stocuri de etichete, vorbim doar de stocuri de produse. Orice stoc realizat înainte de 30 noiembrie 2023 se poate comercializa până în data de 31 decembrie 2024. Etichetele care îți rămân poți să le arunci. Ok. Cea de-a doua întrebare era legată de ce se întâmplă dacă avem niște produse realizate în 2023, dar cum este cazul vinului, vor fi puse pe piață în 2025. Aici este o mare problemă. Este o mare problemă. Probabil, din punctul meu de vedere, și aici trebuie cerută o clarificare la Returo, această situație, trebuie cerută o clarificare la Returo legat de aceasta. Poate se va face o derogare sau pur și simplu se va spune că trebuie reetichetat, pus pe ele logo-ul și sigla Returo. Adică le-am pe stoc din 2022, cum este vinul, 2022, 2023, toți vrem un vin roșu mai vechi și asta, sunt pe stocuri și atunci probabil trebuie etichetate suplimentar cu codul de bare și logo-ul Returo. Vedeți, aceasta este doar una dintre provocările pentru care 11 din cele 13 state din Europa care au implementat sisteme de garanție-returnare pentru ambalajele primare nereutilizabile nu au introdus vinul și spiritoasele în acest model. De ce? Pentru că și ei au avut consultanți și ei au avut studii de fezabilitate și au înțeles toate aceste provocări pe care, și nu sunt doar astea, sunt multe altele, pe care vinul și spiritoasele într-un asemenea model se poate confrunta
în segere, vinuri și spiritoase. Adică, cred că m-am făcut suficient de clar și aș mai adăuga poate că și statele respective, a fost un driver, statele respective, vorbim state cu orientare viticolă producție viticolă foarte mare, Franța, Spania, Italia, deja ating rate de colectare de peste 80%. Și de ce la noi se implementează SGR-ul sau se dorește, până la urmă am înțeles că nu mai avem scăpare, trebuie să se implementeze, și în alte țări, cum sunt Italia, spre exemplu, nu este printre țările care au implementat pe partea de vin. Și nici nu vor implementa, să știți, absolut. Asta este un lucru foarte clar. Franța recent a anunțat, Franța a avut la dispoziție 3 ani, decizia a fost luată în 2020 să se facă cercetare. Cred că săptămâna trecută în Le Monde s-a publicat faptul că Franța anulează introducerea sistemului garanție returnare în totalitate în Franța datorită unor condiții de natură macroeconomică, un context oarecum general. De ce s-a decis în România? Pur și simplu pentru că avem de foarte multe ori o privire obtuză și nu ascultăm la experți și specialiști. Ne place nouă să știm că noi știm totul. 2. S-a discutat foarte mult despre fraudă la sticlă, la reciclarea sticlei. Ok, poți să stopezi frauda, dar nu cauza probleme și bariere în calea comerțului. Că de fapt ce urmărește legislația europeană? Reducerea impactului ambalajelor asupra mediului și o bună funcționare a pieței interne a Uniunii Europene. Deci ce facem acum? Da? Adică era, plus că, ca și volumetrie, din punct de vedere al numărului de unități, numărul unități de vin și spiritoase sunt oarecum reduse. Cred că s-a întâmplat acest lucru și datorită Asociației Vinurilor, care nu s-a implicat în mod constant și permanent asupra uneia dintre problemele legate de sustenabilitate, cum ar fi acest sistem de garanție. Dacă am fi avut o asociație de producători care să funcționeze cu adevărat... Sigur, nu s-ar fi ajuns aici. Adică dacă, cum sunt asociații care funcționează extraordinar de bine din toate punctele de vedere, mă refer la băuturi răcoritoare, apă, industria vinului, care tratează foarte serios problema sustenabilității, adică și cu responsabilitate toate aceste lucruri, ei fiind și driverii implementării sistemului garanție returnare, pentru că petul și aluminiu, da, într-adevăr, aveau nevoie de acest sistem, cam în toată Europa, dar la sticlă, dacă industria vinului era implicată în mod tehnic, aplicat, da, nu se ajungea la această situație. Cum vezi din punct de vedere logistic obligativitatea producătorilor de a furniza către Returo câte 4 sticle din fiecare SKU, din fiecare produs din portofoliu? Cine va suporta costurile pentru produsele scumpe? Sunt unele vinuri care ajung și la 100 de euro în România la ora actuală. Marilena, am spus și la început am împărțit costurile în costuri directe, vizibile și costurile ascunse. Iată un alt cost ascuns. Da? Este un alt cost, producătorul va suporta aceste costuri. Pune pachet, dule, transport, produsul în sine, are valoare, nu are valoare, nu știu dacă și-l recuperează, asta nu cunosc, că poate și-l recuperează, dar totuși este un cost. Mai mult de atât, creezi noi produse, produci noi sortimente de vin, noi categorii. Până pe 30 noiembrie înregistrarea este gratuită. La fiecare SKU pe care tu îl pui nou pe piață trebuie să te duci să te înscrii și plătești o taxă la Returo. Adică iată încă un cost ascuns pe care producătorii de vin vor trebui să-l ia în calcul. Și la formele atipice ale sticlelor? Nu văd aici o problemă. De ce? Pentru că sistemele de senzorii care citesc codurile de bare și eticheta Returo citesc orice fel de formă astăzi. Adică RVM-uri, automatele de colectare, citesc orice fel de forme, iar la preluarea manuală, cum va fi cazul în lanțurile de mici magazine, nu va fi nicio problemă forma sticlei. Poate, din punct de vedere logistic, m-ar îngrijora cu spargerile pe care se vor produce în procesul de transport de la punctele de colectare la punctele de numărare, în cazul colectării manuale, sau pur și simplu în drumul de acasă până la magazin sau acasă. Da, deci aici văd o problemă. Apropo de transport, să vorbim un pic despre import și export. Cum vor proceda producătorii care trimit vinuri la export, deoarece am înțeles că este interzis să fie exportate sticle ce au aplicat pe ele însemnele SGR. Vor fi necesare etichetări și îmbutelieri separate pentru producătorii sau pentru produsele care ajung la export? Lucrurile sunt foarte simple. Foarte simple. Haideți să luăm cu importul de vin. Importul de vin după data 30 noiembrie, sticla respectivă, aducem un vin din Toscana, da? Îl importăm.
El nu poate fi comercializat fără logo-ul și codul de bară EAN prevăzut în ghidul pus la dispoziție de către Returo. Și atunci trebuie să-l etichetezi. Da? Deci asta cu importul. Nu poți să aduci niciun import fără să aibă logo și codul de bară. Evident, ai intrat în țară, nu este ca la o IREP să-l declar când ai intrat în țară, ai semnat documentele vamale, declararea punerii pe piață se face la primul act de vânzare către distribuitor. Da? În perioada în care este la tine în depozit, tu trebuie să le etichetezi să fie conform sistemul garanție-returnare. În ceea ce privește exportul, așa din discuții neoficiale, înțeleg că în primul an de funcționare nu se va pune atât de mare presiune pe partea aceasta dar este neoficial, adică nu se va pune o presiune foarte mare ce export să fie fără etichetă sau logo Returo. Care este riscul să export cu etichetă și logo Returo? Este ca el să se întoarcă în baza unui comerț transfrontalier, să se întoarcă în țară și cineva să încaseze cei 50 de bani. Unde ar fi vulnerabilitățile? La Vamacu, în zona, să zicem, Szeged, nordul țării, Moldova, Giurgiu, Varna, toată zona aceasta și probabil partea de Serbia, să le vinzi în Serbia și să se întoarcă și atunci cineva încasează niște bani pe care n-ar trebui să-i plătească comerciantul pentru că nu erau puse pe piață. Dar probabil că după primul an de funcționare, ăsta este punctul meu de vedere, dacă situațiile, impactul economic este minim, probabil nu va fi o presiune foarte mare. Dacă impactul este mare, atunci da, cu siguranță, companiile vor trebui să aibă loturi totalmente etichetate și gestionate separat, loturi pentru export. Am atins mai devreme subiectul prețul sticlei, prețul vinului, nu a sticlei, a vinului. În ce măsură crezi că va funcționa sistemul SGR pentru vinuri și spiritoase în contextul în care produsele au valoare de achiziție mai mare, iar valoarea de returnare este doar de 50 de bani? Sistemul va funcționa, nicio problemă. Rata de colectare va fi o problemă. De ce? Pentru că în momentul în care mă duc și cumpăr un vin bun, nu pot să dau un nume, dar un vin bun, da? Și pe care am plătit pe o sticlă 100 și ceva de lei, adică vorbim din perspectiva consumatorului, da. El va căuta la 100 și ceva de lei pentru el, cei 50 de bani nu vor mai reprezenta pentru el un factor motivator să se întoarcă la magazin să-și recupereze cei 50 de bani. Și atunci, vorbind de o categorie de cetățeni educați, vor căuta o soluție de conveniență și îl va depune în containerul pentru colectarea sticlei. Va renunța și va pune cotar, pentru că poate este foarte greu să se întoarcă cu el la magazin. Este ambalajul ca și post-consum. În general, sticla a fost considerată un ambalaj de conveniență, adică pune containerele cât mai aproape, el le pune și ca să aibă infrastructură. Problema în România că nu avem această infrastructură adecvată. Dar dacă am avea, cetățenul ar pune sticla, așa cum se întâmplă în Franța, Italia, Spania, Belgia, de au rate de colectare peste 80%, au infrastructura în apropiere și sticla ajunge în acel container verde, alb cu verde, cum o fi el făcut. Albastru. În care, da, nu, albastru cu hârtia, dar în Italia e albastru. Da, ok, voilà, Italia are albastru. Și atunci, de asta Italia are o rată de colectare a sticlei de peste 85%, pentru că au infrastructura la dispoziție. Dar întrebându-mă, da, există un risc și m-am uitat, ca să dau un exemplu, datele sunt publice, oricine ne urmărește în acest moment poate să caute și va vedea ratele de returnare a sticlei în sistemele de garanție returnare. Nu sar de 85%, adică 80%. Noi avem deja sisteme de tip OIREP în Europa care ating rate de 85%, fără a mai schimba tot comportamentul consumatorului, fără a mai schimba infrastructura. Da, adică este posibil să existe un impact asupra ratei de colectare. Ce ar trebui să facă producătorii în perioada următoare? Nici nu știu, mă gândesc la o chestie extrem de... Asta este punctul meu de vedere. Din punctul meu de vedere. Asociația producătorilor de vin va trebui să ia în serios provocările logistice, economice, juridice pe care le va genera tranziția către economia circulară și tot această prioritate globală care este sustenabilitatea, pentru că SGR-ul nu este capăt de linie. Rezolvăm SGR-ul, vor urma provocări mult mai mari. Cred că asociația va trebui să se uită cu foarte mare atenție la provocările legate de sustenabilitate și îmi vine în minte obligația de atingerea unor ținte în anii 2030 pentru ambalajul reutilizabil. Să vedem cum va gestiona industria vinului
ambalajul reutilizabil, că trebuie să îndeplinească niște obiective. Cu toți știm că industria vinului este o industrie care are ambalaj nereturnabil, one way. Da? Deci ăsta este un aspect. Asociația trebuie să se preocupe de problema sustenabilității în tot spectrul ei larg. A doua mea observație și recomandare. La ora actuală discutăm despre, la nivel european, de regulamentul pentru ambalaje, care va fi Biblia legislativă, să zicem așa, a ambalajelor. Trecem de la directivă la regulament, se va aplica în mod unitar în toată Europa. Profit de moment și spun că ieri a avut loc votul în Comisia de Mediu a Parlamentului cu toate amendamentele și aș recomanda întregii industrii românești să urmărească cu mare atenție amendamentele adoptate de către Comisie în vot așa, iar industriei vinului să urmărească cu foarte mare atenție amendamentele care au fost aduse sistemelor de garanție returnare în Europa din perspectiva funcționalității, produselor incluse, etichetare, transparență, evitarea barierelor în calea comerțului, etc., etc. Foarte interesant. Sunt niște derogări foarte, foarte interesante. Poate, aș vrea să cred, poate tocmai de-aia și Franța a amânat orice introduce, pentru că orice introduce un sistem de garanție returnare, pentru că pur și simplu cred că a realizat complexitatea problemelor pe care le aduce acest model. Da? Deci asta aș recomanda o asociație puternică, monitorizarea actului normativ numit regulamentul pentru ambalaje al Comisiei în lucru. Există deja un delay în adoptare, se estima că în septembrie 2024 să fie adoptat, probabil că undeva în noiembrie 2024 să avem și regulamentul. Poate și despre Returo ar trebui spuse câteva cuvinte, poate cred că la Returo ar trebui îmbunătățită foarte mult comunicarea cu toți constituenții, transparentizarea foarte multor lucruri, pentru că noi am înființat firma de consultanță tocmai pentru că există atât de multe necunoscute care pot fi foarte simplu rezolvate în relația cu cei care au obligații în colaborarea cu Returo și cred că aici trebuie îmbunătățită partea asta de comunicare și cred că mai ales relaționarea din ceea ce aud așa în piață și ceea ce se vede la toate manifestările, cred că trebuie puțin strânsă legătura cu toate industriile impactate. Vorbim aici chiar și cu Asociația Micilor Magazine, adică trebuie întărită colaborarea, pentru că a implementa un asemenea model la o țară cu 19 milioane de locuitori este și primul caz în lume, pentru că cel din Germania, noi am fi ca și volumetrie, număr de populație și unități introduse pe piață, noi am fi al doilea SGR din lume, după Germania. Numai că noi în realitate suntem primul SGR monopolistic din lume cu asemenea volumetrie, pentru că Germania este un sistem descentralizat, nu este un sistem centralizat ca în România. Dar câteva cuvinte, am putea vorbi luni în șir despre SGR, numai că una este partea vorbită, asta este partea aplicată, cu cifre, cu impact, cu consecințe. Da. Îți tare mulțumesc, Marius. Nu ai pentru ce, Doamne, a fost o reală plăcere să... Așa cum îmi spuneai și ieri când ne-am auzit la telefon, Marinela, s-ar putea vorbi zile întregi și probabil nu am epuizat toate informațiile utile pentru acest subiect și producătorilor, de fapt, pentru că acest podcast este dedicat în primul rând producătorilor și celor care sunt impactați în mod direct de către implementarea sistemului SGR în România. Încă o dată mulțumesc! Cu mare plăcere! Dragilor, vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc. Vă invit să revedeți și celelalte episoade ale podcastului Wines of Romania. Sunt peste 30 de episoade până în prezent, atât pe canalul de YouTube Wines of Romania, cât și în toate sau în cele mai importante librării audio de podcast, Spotify, Google și Apple Podcast. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania.